Acum un an de zile mi-am luat un PC nou. Cu toate astea am folosit un birou mai vechi pe care îl aveam de la Ikea, care are mici probleme. Plus că mi-am dezvoltat o poziție mai puțin sănătoasă a mâinii drepte, care stă ocazional sprijinită de suprafața asta extra în L, pe care o poți vedea în dreapta biroului. Dar a venit momentul să fac niște schimbări. Și cu ocazia asta, vreau să vorbim puțin despre cât de importantă este ergonomia la birou și despre cum să-ți optimizezi mediul și ritmul de lucru în orice context în care stai efectiv la birou, dar în special de acasă. Asta pentru că majoritatea oamenilor din IT și nu numai lucrează încă remote, adică lucrează de acasă măcar parțial. Și aici mă gândesc inclusiv la studenți, la elevi, la profesori, la oameni din corporații și chiar la tine dacă îți aloci din timpul liber să înveți despre IT. Dacă vrei să afli cum să-ți faci mediul de lucru mai bun, ca să ai randament mai mare și să te simți mai bine, hai să explorăm împreună ergonomia la birou. Dacă ți amorțezi picioarele când stai la birou, dacă te dor ochii după nicio oră de privit la ecran, dacă mușchii și încheieturile tale îți troznesc constant, dacă ai contracturi musculare în zona lombară și toracală în special, dacă simți nevoia să te ridici de pe scaun mai des sau dacă nu poți să te concentrezi suficient de bine când te apuci de lucru la calculator, înseamnă că faci ceva greșit. Salut, eu sunt Viorel, lucrez în IT de vreo 20 de ani și o bună perioadă din acest timp nu am avut grijă de spatele meu, de postura mea și de mediul în care am muncit. Să ne înțelegem, n-am fost niciodată genul de om care să muncească din pat, din canapea sau din alte lucruri mai puțin optimizate, dar abia în ultimii 7-8 ani mi-am dat seama cât de important e să-mi optimizez spațiul de lucru și abordarea asupra muncii. Și asta evident de când au început să apară problemele. Dureri de spate, care au condus chiar la recuperare medicală și pe plan mental pericolul iminent al burnout-ului. Așa că hai să le luăm pe rând. Inițial discutăm despre spațiul fizic în care muncești. Vom începe cu biroul. Este esențial din multe puncte de vedere datorită faptului că are un impact direct asupra foarte multor aspecte ale confortului tău. Însuși faptul că e un spațiu pe care îl vezi efectiv și la care ai acces permanent, îl face foarte important pentru că te influențează direct în timp ce folosești calculatorul sau muncești efectiv la birou. Așa cum îți arătam și mai devreme, eu am un birou de la Ikea, primit cadou de la socrii acum câțiva ani, birou care m-a servit absolut onorabil toată perioada asta. A fost de departe cel mai bun birou pe care l-am avut vreodată, cel puțin până acum. E vorba de becant, în formă de L, cu înălțime reglabilă electric, mulțumită celor două picioare care își schimbă înălțimea pneumatic cu ajutorul unor motoare. Birou care are dimensiunea de 1,60 pe 110. Investiția inițială în el a fost undeva în jur de 2600 de lei, deși între timp văd că s-a mai ieftinit, e undeva la 2200 de lei acum. Am avut însă mici probleme cu el, în special datorită calității foarte slabe a palului care compune blatul, lucru de care chiar nu mi-am dat seama inițial, eu având impresia că e un MDF. Senzație și speranță care mi-a fost dărâmată, pentru că e de fapt un pal destul de slăbuț, așa cum sunt cele de la Ikea, de la majoritatea mobilei, datorită faptului că are densitate mică și nu este protejat de umezeală. Așa că, inevitabil, datorită băuturilor vărsate din greșeală și pur și simplu a transpirației din piele, marginile biroului s-au umflat în timp, ajungând așa. În plus, foaia de deasupra blatului a absorbit permanent niște culori ale obiectelor care au stat pe el și acum arată destul de urât zonele respective. Doar motivele astea ar fi suficiente pentru ca unii să schimbe biroul. Pe mine însă, realistic vorbind, nu mă deranjau chiar atât de tare, mai ales că o parte din probleme le-am ascuns cu acest mousepad enorm. Însă am adăugat în ecuație și o problemă legată de poziția în care pot munci la biroul ăsta, care de altfel e reglabil pe înălțime. Mă refer aici la munca din picioare. E super important să ții corpul în mișcare continuă în timpul zilei. Corpurile noastre sunt construite să se miște permanent și există lucruri pe care le poți face ca să ajuți mantra asta, inclusiv când stai la birou. Spre exemplu, să iei pauze des, măcar o dată pe oră și efectiv să te ridici în picioare, să ții un pahar cu apă, să arunci un ochi pe geam sau să vorbești cu un coleg dacă ești fizic la birou sau cu jumătatea dacă ești acasă. Sau și mai bine, să ai perioade întregi de muncă în picioare, alternate cu perioade de odihnă pe scaun. E dovedit că munca din picioare îți stimulează circulația, echilibrul și tonusul muscular, lucruri care te ajută direct să te concentrezi mai bine datorită oxigenării mai bune a creierului. În plus, activează musculatura posturală, implicată direct în arderea grăsimilor și slăbit în general. Și mai mult, chiar regulează tensiunea și respirația, ajutând în general la sănătate. Specialiștii recomandă ca din toată perioada petrecută la birou, jumătate să fie în picioare, jumătate pe scaun, șezut. Din păcate, eu sunt vinovat că nu prea țin cont de chestia asta și chiar dacă am avut birou reglabil pe înălțime, i-am folosit funcția asta extrem de rar și implicit am lucrat din picioare extrem de rar. De ce?
printre altele datorită setup-ului problematic al cablurilor. Pe scurt, datorită faptului că toate cablurile de alimentare cu curent, pe care le am eu cel puțin, au lungime variabilă, în funcție de poziționarea obiectelor pe birou, există șanse ca înălțimea maximă a biroului să depindă direct de lungimea celui mai scurt cablu de curent. Și fix asta mi s-a întâmplat și mie. Dacă vreau să lucrez din picioare des, risc la un moment dat să smulg fie cablul, fie socketul cu totul de alimentare din unul din cele două monitoare pe care le folosesc. Dacă biroul ăsta becant ar avea motoare suficient de puternice ca să suporte agățarea UPS-ului, spre exemplu, de undeva din partea de jos, pentru că eu din UPS îmi alimentez PC-ul și monitoarele și restul accesoriilor de pe birou, problema s-ar rezolva destul de elegant chiar, pentru că aș avea un setup fix al blatului și singurul lucru care ar atârna la nivel de cabluri ar fi cel de alimentare al UPS-ului, care în principiu e suficient de lung să n-aibă probleme, chiar și cu înălțimea maximă a biroului ăstuia. Partea proastă însă e că acest birou de la IKEA n-are motoare atât de puternice și nici un blat atât de solid. UPS-ul fiind destul de greu, având cel puțin, 15-20 de kilograme. Asta pe lângă PC și restul lucrurilor de pe birou. Așadar, ca să elimin problema asta, trebuia să schimb biroul. Și acum cred că înțelegi de ce m-a bucurat foarte tare faptul că prietenii de la Viva Facilities m-au contactat să le fac un review de birou. Inițial le-am zis că pot face un giveaway pentru că eu am deja un birou reglabil pe înălțime, nu m-am gândit că produsul lor o să mă impresioneze chiar atât de tare. Și cu ocazia asta aș face o faptă bună și ți-aș da ție, celui care mă urmărește acum, o șansă să câștige acest birou. Dar apoi am văzut biroul. Și efectiv m-am îndrăgostit de el. Are suprafața totală puțin mai mare decât vechiul meu birou becant. E mult mai bine construit, mai solid și mai rezistent, atât la nivel de blat, cât mai ales la nivel de picioare și de puterea motoarelor. Imaginați-vă că picioarele astea țin 120 de kilograme și asta fără să iei în calcul blatul. Asta înseamnă că la un moment dat eu o să pot agăța pe el o grămadă de lucruri grele, inclusiv UPS-ul. Mă rog, imediat ce îmi găsesc un suport pentru asta. Și implicit asta înseamnă că pot lucra din picioare fără absolut nicio problemă. De altfel, refăcând un pic setup-ul de pe birou, pot să fac asta și acum, numai că multitudinea de cabluri încă e destul de deranjantă și o să trebuiască să rezolv problema asta în curând. Cu puțin cable management. Mi-a plăcut mult și faptul că pe lângă controlul manual al înălțimii, cu butoanele clasice de sus și jos, există și varianta să-ți setezi 4 înălțimi predefinite, programabile, la care biroul să se ridice sau să coboare în mod automat când apeși unul din cele 4 butoane. Deci, dacă vreau pur și simplu să mă ridic, tot ce trebuie să fac e să apăs butonul numărul 1 pe care l-am programat la 110 cm înălțime, care e perfect pentru mine să lucrez din picioare. Poziția asta e perfectă pentru mine să lucrez din picioare, așa cum se vede. Dacă în momentul ăsta, spre exemplu, vreau să mă așez la loc, tot ce trebuie să fac e să apăs aici butonul 2, care duce biroul într-o poziție comodă. Așadar, poziția 1 pentru mine e 110 cm înălțime, poziția 2 e undeva la 73 de cm înălțime, unde e înălțimea perfectă pentru munca de pe scaun. Tranziția asta, din câte ați văzut, ia mai puțin de 10 secunde, ceea ce e important și foarte plăcut. Am o vagă senzație de film SF când fac asta. Ca idee sau ca regulă generală, când îți reglezi biroul pe înălțime, ideal este în primul rând să ai scaunul reglat corect. Discutăm despre asta în câteva minute și în timp ce stai rezemat
și relaxat pe scaun, să te apropii cât poți de mult de birou, iar dacă ții mâinile pe lângă tine și antebrațele flexate la 90 de grade, paralele cu solul, ideal e ca mâinile să-ți atingă suprafața biroului fără probleme și fără efort. Deci fără să le ridici sau să le cobori, în vreun fel. O să vedeți acum o diagramă pe ecran. Deci, ca proprietate interesantă a biroului ăstuia, pare să aibă niște picioare extrem de solide și spun asta după ce m-am uitat la toată piața de birouri din România și am comparat aspectul ăsta. De altfel, dacă vrei un alt look pentru biroul tău sau dacă vrei pur și simplu un blat mai mare, picioarele care incorporează motoarele sunt suficient de puternice să ridice lejer un blat mai mare decât cei 160 pe 80 de centimetri ai blatului pe care îl vezi aici la mine și în principiu poți cumpăra picioarele și separat și poți să-ți iei blatul din altă parte. Adică poți folosi picioarele cu orice blat vrei tu, de aproape orice dimensiune. Singura regulă este să te încadrezi în 120 de kg cu tot cu ce pui pe el. Dacă intri pe birou-reglabil.ro, folosind linkul din imagine sau din descriere, o să vezi exact modelul de birou pe care l-am eu aici. Cei de la Viva Facilities mi-au dat ocazia să-ți ofer și un cod de reducere de 5% pe care îl poți folosi la absolut orice comandă pe care o faci pe birou-reglabil.ro. Codul este Viorel5. Concluzia este că îmi place atât de mult acest birou încât m-am decis să-l păstrez și în felul ăsta să-mi înlocuiesc vechiul birou de la Ikea. Asta nu înseamnă însă că nu mai facem giveaway. I-am convins pe prietenii de la Viva Facilities să mă lase să cumpăr biroul curent și să dea biroul gratuit care ar fi trebuit să ajungă la unul din voi direct de la ei din depozit. Așadar, dacă vrei să câștigi un birou reglabil, urmărește videoul ăsta până la final ca să afli toate detaliile. Ca să finalizăm cu recomandările despre birou, dacă te tentează și pe tine lucruri în picioare la birou, ai nevoie și de niște accesorii ajutătoare, spre exemplu ciorap cu compresie care previn acumularea sângelui în picioare și posibilă formarea varicelor și a trombilor pentru cei cu probleme cu circulația și în plus o suprafață moale din burete sau spumă cu memorie pe care să stai cu picioarele cât timp lucrezi din picioare. Sau și mai bine, o suprafață de echilibru pe care să te miști constant cât stai în picioare. Deși suprafețele astea sunt destul de greu de folosit, mai ales dacă nu ești obișnuit sau obișnuită cu ele. Regula fiind mișcare permanentă. Suprafețele astea sunt suprafețe care stimulează centri de echilibru și practic îți ții permanent echilibrul stând pe obiectele astea. În orice caz, găsești accesoriile astea și multe altele tot pe birou-reglabil.ro la categoria accesorii. Ai suport de unitate centrală, ai covor ergonomic, ai tăviță pentru cabluri, suport pentru monitoare cu prindere pe birou, încărcător wireless cu fast charging, incorporabil în blat, sertare, sisteme de management de cabluri și așa mai departe. Și atenție, accesoriile de care zic nu sunt recomandate doar oamenilor trecuți de 30 de ani. În general, cu cât îți protejezi mai devreme spatele și picioarele, cu atât vei amâna începutul problemelor de sănătate care le implică. Ok, hai să vorbim și de scaun. Munca din picioare toată ziua nu e fezabilă, cu siguranță. Ba chiar nu e recomandată fără pauze de stat jos. Și ca să stai jos fără să-ți faci griji, în special legate de postură și de confort, ai nevoie de un scaun de birou de calitate. În mod tradițional, un scaun prost sau un scaun prost configurat a fost în literatura de specialitate asociat cu problemele negative ale schimbărilor posturale dăunătoare pentru sănătate asociate muncii la birou. Și pe bună dreptate. Așa cum puteți vedea și voi din studiul făcut de compania americană Herman Miller, lipsa susținerii coloanei lombare este una din cele mai frecvente cauze ale pierderii alinierii pelvisului, care influențează direct deformarea coloanei. Asta înseamnă că de departe cele mai bune scaune de birou sunt cele care susțin zona lombară. Problema e că majoritatea care fac asta sunt destul de rigide, destul de puțin configurabile sau au probleme care țin de materiale. Un alt aspect important pe care trebuie să-l regăsești într-un scaun bun de birou este să fie reglabil pe configurația corpului tău și mai mult să se poată mișca ușor în orice direcție. Din nou, mișcarea, despre care am tot zis, este foarte importantă pentru corpul omenesc, inclusiv din poziția așezut, adică atunci când stai pe scaun. Dacă te poți lăsa pe spate, dacă poți să te învârți și să translatezi dintr-o parte în alta folosind roțile, chestia asta e foarte utilă și suportă felul natural al corpului de a varia posturile în timpul unei perioade mai lungi de stat în fund la birou. Majoritatea scaunelor de birou suportă doar parțial gradele astea de libertate. Sau dacă le suportă, pierd susținerea lombară în unele din pozițiile despre care am vorbit. Ceea ce ne întoarce la problema anterioară. Multă vreme, eu personal am folosit scaune tot de la Ikea. Cele din vârful gamei de la ei sunt destul de bine construite și cele din pânză am sesizat că mă ajută cel mai mult. În special datorită faptului că nu mă lasă să transpir și îmi lasă pielea să respire în perioade mai lungi de stat jos. Dar din păcate, niciunul din scaunele de la Ikea nu bifează absolut toate cerințele unui scaun ideal de birou, din punctul meu de vedere cel puțin. Am făcut un pic de research și am testat inclusiv scaune de gaming, care arată foarte științifico-fantastic, dar au multe probleme, în special datorită materialelor folosite. Pielea aia sau imitația de piele sau plasticul sau materialul plin de
ureți pe care îl folosesc, mie cel puțin nu-mi place deloc. Adică eu transpir instantaneu când mă așez în el. Plus că majoritatea nici nu sunt foarte comode, chiar dacă se laudă cu asta. În sensul că în loc să se muleze pe felul cum ai tu configurația corpului, te forțează pe tine să te mulezi la felul cum sunt ele construite, ceea ce nu e foarte ok. Așa că am recurs la un moment dat la cei mai avizați oameni din industrie și mi-am luat poate cel mai cunoscut și apreciat scaun de birou din lume. Herman Miller Aeron, mărimea C, că sunt mare. Este cel mai bun scaun de birou pe care l-am avut vreodată și pe care am stat vreodată. Și am stat inclusiv pe rip-off-uri sau pe clone mai ieftine de la alte companii. Și nu se compară. Ba mai mult, o bună perioadă de timp am avut și un alt scaun de la Herman Miller, și anume Embody, care mi-a plăcut, dar tot n-a fost același lucru. Pe scurt, scaunul ăsta e ireproșabil din toate punctele de vedere. Are cele mai bune materiale, suprafața de contact cu pielea e făcută complet dintr-o meșă sintetică foarte aerisită, care efectiv elimină transpirația din ecuația statului jos pentru mine. Are foarte multe grade de libertate, are toate lucrurile reglabile pe care te-ai aștepta să le vezi la un scaun de birou și aș putea continua la nesfârșit cu laudele. Din păcate însă are și niște părți negative. 3 la număr sunt cele principale. Prima parte proastă este prețul. Scaunul ăsta a fost numai puțin de 2,4 salarii medii nete pe economie în 2021, undeva în jur de 7500 de lei. Și situația nu e deloc ajutată nici de faptul că au un singur distribuitor în România, cel puțin oficial. Așa că dacă nu găsiți unul second hand pe OLX, pregătiți-vă de o gaură masivă în buget. Ok, a doua parte proastă, n-are tetieră. E drept, asta e o parte proastă doar pentru unii, pentru că tetiera servește mai mult ca suport de relaxare și eventuală moțeală în scaun. Eu personal o apreciam foarte mult la alte scaune. Și dacă ești ca mine și ai senzația că ai absolută nevoie de aia, fiindcă altfel nu concepi un scaun de birou, de fapt, în timp te obișnuiești cu lipsa ei. Eu, spre exemplu, încă nu m-am decis după un an și ceva de folosirea scaunului ăstuia, dacă să-mi iau sau nu o tetieră pentru el. Asta îmi spune deci că, în principiu, n-am nevoie de una. Cel puțin nu așa mult. În final, a treia parte proastă e una complet surprinzătoare. M-a surprins și pe mine, de altfel, fiindcă n-am citit nicăieri despre asta în niciun review al scaunului. Pe de altă parte, e destul de logică dacă stai puțin să te gândești la materiale și implicațiile fizice din spate. Mai exact, strânge praf. Mult praf. Extrage scame și praf din aproape orice material textil natural pe care îl ai în toate hainele pe care le folosești. Dacă uiți să-l ștergi de praf 2 săptămâni, se poate observa cu ochiul liber un strat de câțiva milimetri grosime, strâns în partea din spate a spătarului din meșe și sub șezutul din meșă. Deci, practic, în partea opusă locului unde te așezi propriu-zis. De ce zic că e normal să se întâmple asta fizic vorbind? Pentru că meșa e făcută dintr-un compozit de fibre de carbon, care la frecare cu bumbacul, să zicem, îl scutură și îl rupe destul de bine, la nivel microscopic, evident. Și în plus dezvoltă și tensiunea electrostatică, ceea ce înseamnă că blochează praful stârnit din haine pe suprafața anterioară a meșei. Asta e un dezavantaj asumat cu care pot să trăiesc, dar e bine să știți și voi de chestia asta. Și de celelalte două, evident. Ca regulă de reglare a scaunului, ideal ar fi ca atunci când stai în scaun, pulpele tale să fie paralele cu solul, gambele să coboare la un unghi perfect de 90 de grade, perpendicular practic pe sol. Și atenție, aici trebuie să iei în calcul și eventualele încălțări, fie ele și papuci de casă pe care le ai în picioare. Spatele trebuie să fie complet sprijinit, în special în zona lombară și toracală, și nu trebuie să simți nicio tensiune în mușchii tăi în timp ce stai la birou și folosești calculatorul. Mâinile trebuie să aibă libertate maximă de mișcare, iar dacă picioarele îți stau la 90 de grade, dar nu-ți ajung lejer cu toată talpa pe sol, e bine să-ți instalezi și un suport de picioare din spumă sau burete, similar sau același cu cel pe care l-am menționat mai devreme pentru munca din picioare. Dacă ai și cotiere la scaun, discutăm imediat de poziția ideală a lor, în contextul folosirii tastaturii și mouse-ului. Perifericele astea două, adică tastatura și mouse-ul, stârnesc de obicei impresii și păreri foarte personale pentru oamenii care le folosesc. Unii preferă tastatura laptopului pe care îl folosesc, în special dacă e Mac, să zicem. Alții în loc de mouse preferă un trackpad. Unii preferă mouse-uri wireless și așa mai departe. Preferințele sunt multe și cred că ține mai mult de obișnuință decât de reguli de ergonomie propriu-zis. Spre exemplu, mie îmi plac tastaturile mari fiindcă au tastatură numerică separată și fiindcă am mâinile mari și cumva mi-e mai simplu să tastez folosind niște taste serioase, ca dimensiuni. Pentru tastatura mea am neapărat și un palm rest, pe care mi-așez podul palmei în timp ce tastez, ca să-mi odihnesc practic atât brațele cât și încheieturile. În fine, nu mai intru detalii. Ergonomic vorbind însă, birourile și implicit tastaturile sunt de obicei mult mai sus decât ar trebui să fie în majoritatea birourilor standard pe care le-am văzut până acum. Deci, de cele mai multe ori, ce trebuie tu să faci e fie să înalți scaunul, fie să cobori biroul, sau să-ți montezi sub birou
o tăviță pe care să ții tastatura și mouse-ul. Apropo de mouse, mie îmi plac cele mai grele, fiindcă îmi place să le setez la sensitivitate cât mai mare și să le mișc cu băgare de seamă și cu precizie mai multă, distanțe mai scurte. Din nou, din rațiuni de mișcări mai puțin ample care să nu-mi obosească mâinile și încheieturile. Ergonomia folosirii mouse-ului la mine s-a bazat până acum și pe un suport al cotului sau al antebrațului și aici până recent m-au ajutat și biroul în L de la Ikea și Aeronul cu cotiere reglabilă. Dar cu noul birou mă voi baza exclusiv pe spațiul mai mare și pe cotiere și sunt convins că nu o să am probleme. Revenind deci la ergonomie, dacă ai cotiere la scaun, reglarea lor ar trebui să țină cont de dimensiunile mâinilor tale. Când ții mâinile pe lângă tine în jos, cu coatele flexate la 90 de grade, cu antebrațele paralele cu solul practic, ideal e ca suporturile cotierelor să-ți sprijine perfect coatele și o parte din antebraț și să te ajute să atingi biroul cu podul palmei sau degetele în funcție de cât de aproape ești de birou. Și asta în poziție perfect relaxată. Practic, dacă ții mâinile pe lângă tine și coatele flexate, ar trebui să poți atinge simultan cotierea, tastatura și mouse-ul fără absolut niciun efort, durere sau jenă. Dacă folosirea mâinilor e relaxată și nu te tensionezi mai deloc în timp ce le manevrezi, dar mai ales dacă nu sprijini cumva antebrațul cu toată greutatea lui într-un unghi mai ciudat pe marginea biroului, lucru care se poate întâmpla des dacă biroul e mai sus decât ar trebui să fie, sau dacă scaunul e prea jos, sau pur și simplu dacă nu ții spatele drept cât stai la birou și te sprijini practic în antebrațe. Ei bine, chestia asta îți maximizează șansele să dezvolți probleme și să faci sindrom de tunel carpian, care e foarte des întâlnit în cazul programatorilor și al oamenilor care stau mult la birou și folosesc calculatorul. Aici intră și gamerii, spre exemplu, în ecuație. Așadar, ai mare grijă la suportul greutății mâinilor. Hai să vorbim puțin și despre monitoare și lumină. Și o să vedeți imediat de ce l-am pus împreună. Sunt convins că mulți dintre voi fac greșeala asta. Cât de aproape îți țin monitoarele de ochi? Mulți oameni le țin prea aproape. Asta e unul din motivele principale pentru care mie, spre exemplu, nu-mi place să muncesc de pe laptop. Distanța dintre monitor și ochi e mult mai mică decât sunt eu obișnuit și decât e comod și indicat pentru ochi dacă folosești exclusiv ecranul laptopului pentru perioade extinse de timp. Eu țin acum monitoarele la numai puțin de 83-84 de centimetri de ochii mei. Un laptop ar fi mult mai aproape, la 65-70 de centimetri să zicem. Singura șansă să-l plasezi mai departe ar fi să folosești o tastatură externă și un mouse. Distanța ideală între ochi și ecran este minim o lungime de mână întinsă în față. Cu cât e mai aproape ecranul de ochi, cu atât e mai solicitant pentru ochi să-l privească și cu atât cresc șansele să-ți obosească ochii mai repede, atât datorită luminii degajate de ecran, cât și datorită faptului că e forțat să parcurgă o distanță mai mare dintr-un capăt în altul când scanează imagini de pe el. Nivelul ochilor ar trebui să coincidă cu marginea de sus a ecranelor, în timp ce te uiți direct în față. Și asta pentru că e bine să te uiți un pic de sus la centrul ecranelor, ca să-ți ții ceafa relaxată. Dacă ai posibilitatea, ar fi ideal să-ți și pivotezi sau să tragi spre tine partea de jos a ecranelor, așa încât distanța de la ochii tăi la toate cele 4 colțuri ale ecranului să fie aproximativ egală. Oricum, fă în așa fel încât să nu bată niciodată lumina direct în ecranele tale. Nici cea artificială, nici cea naturală. Asta pentru că o să ai nevoie de mai multă lumină ca să vezi ce se întâmplă pe ecrane și în general pentru că e afectată imaginea de pe ecran în felul ăsta. Apropo de lumină, dacă vrei să adormi mai ușor seara, redu luminozitatea ecranelor tale sau activează din sistemul de operare sau instalând și pornind software cum este Flux, modul de vizionare cu mai puțină lumină albastră. Nuanța asta albastră e garantată să te țină treaz mai mult timp dacă o vezi în continuu, regulă care e valabilă inclusiv pentru ecranul telefonului sau al televizorului. În acest sens, ajută mult ochelarii antireflex și antilumină albastră, așa cum am și eu aici și cum găsești pe iBlue.ro. Și nu numai. Cred că m-ai văzut în timp ce îi purtam în niște live-uri care se întâmplau seara târziu. Mai mult decât atât, pe lângă ochelari, pentru relaxarea ochilor tăi, ajută foarte mult și lacrimile artificiale. Niște picături, practic, care nu conțin medicamente sau substanță activă, ci sunt pur și simplu lubrifiant pentru ochii tăi. Lubrifiant care contracarează sindromul de ochi uscați, care uneori e inerent oamenilor care stau foarte mult cu ochii în ecrane. Așa, și dacă tot vorbim de lumină, ideal ar fi să ai parte în timpul zilei cel puțin de lumină naturală, care să bată în mod ideal din partea stângă, fără să se reflecte în niciun fel în monitoarele tale. Asta înseamnă că, în mod evident, nu e niciodată ok să ai lumină naturală din spate, datorită reflexiilor, dar nici din față, fiindcă e foarte obositor și nu o să vezi nimic în monitoare așa. Și din dreapta e ok, dar te poate jena dacă ai, spre exemplu, lucruri de scris și dacă ești dreptace sau dreptace. Dacă n-ai nimic de scris propriu-zis și vrei doar să folosești calculatorul, atunci oricare din lateral e ok. Dacă nu-ți permite spațiul să-ți poziționezi biroul așa cum am zis și ai parte doar de lumină artificială, încearcă să asiguri în camera în care ești și la maxim 2-3 metri de tine, minim 2-3 mii de lumeni. Deci 2-3 becuri LED de 1000 de lumeni, să zicem, cu temperatură de lumină neutră, adică între 3500 și 4100 de Kelvin. Practic albul să fie alb și nu albastru sau galben. E ok să fie lumina deasupra ta. Eu în camera acum am o lustră simplă
cu 5 becuri de câte 1000 de lumeni fiecare. Deci dacă vreau maxim 5000 de lumeni la dispoziție, ceea ce mimează inclusiv în toiul nopții o cameră îmbăiată în lumina echivalentă cu a sta la terasă într-o zi de mare însorită. Sau cel puțin așa îmi place mie să cred. Eu n-am reușit să fac asta până acum, dar ca să-ți faci mai mult spațiu pe birou ar fi bine să-ți instalezi și niște suporturi și brațe care să-ți țină monitoarele suspendate și să nu consume foarte multă suprafață pe birou, datorită picioarelor și suporților pe care stau în mod tradițional. Asta te ajută și la poziționarea lor mai exactă și la folosirea mai multor monitoare pe birouri mai mici, pentru că de obicei brațele care se montează pe marginea biroului sunt și foarte ușor reglabile în poziție. Așa cum ai văzut, eu în prezent folosesc 2 monitoare, ceea ce nu e tocmai optim. Ideal ar fi să folosesc un număr impar, deci 1 sau 3, cel puțin dacă sunt dispuse pe orizontal. Și asta ca să oscilez mișcările capului în stânga și în dreapta cât de cât simetric. O alternativă ar fi să-mi pun monitoarele unul peste altul, dar în felul ăsta aș încălca regula care spune că ar trebui să te uiți în jos la monitor. În fine, numărul și dispoziția monitoarelor pe birou ține din nou mai degrabă de preferințe personale decât de ergonomie. Dar mi se pare important să le menționez la oaltă cu alte preferințe personale. Spre exemplu, eu prefer monitoarele de 27 de inch pentru că la distanța la care poți ține un monitor pe un birou din ăsta de 1,60 pe 80, mi se pare că au suprafața ideală pentru o rezoluție 2K, adică 2560 pe 1440, care e cea mai comodă pentru ochii mei. Asta înseamnă implicit că, indiferent dacă monitoarele sunt sau nu 4K, eu mi le setez la 2K rezoluție optică în sistemul de operare. 4K mi se pare mult prea solicitant pentru ochi. Un alt aspect e că monitoarele mele sunt IPS, care au un mod de display mai special și care le permit să afișeze culori destul de realistice din aproape orice unghi. Rata de refresh e și importantă. Eu folosesc monitoare de minim 60 de Hz, cel de gaming din dreapta fiind de 165 de Hz. Cu cât urmărești mai multe lucruri în mișcare, cu atât e mai bine ca rata de refresh să fie mai mare. Bun, hai să vorbim un pic și despre optimizare și plăcerea practic de a sta la birou. Poate o să râdeți de mine, dar mie îmi place de mor de Marie Kondo. Hi, I'm Marie Kondo. I'm so excited to introduce my tidying course. Având o rigurozitate destul de strictă în organizarea lucrurilor digitale, dar mici carențe privind organizarea lucrurilor fizice, când am văzut prima dată seria de emisiuni de pe Netflix, în care Marie Kondo prezintă practic felul cum poți face o ordine în spațiile fizice, chestia asta mi-a stimulat puțin simțul de organizare și m-a învățat niște lucruri care se aplică și pentru tine în videoul de azi. Mantra centrală a lui Marie Kondo e că lucrurile cu care te înconjuri și pe care le vezi în permanență trebuie să fie practice și să stârnească bucurie. Fraza originală este to spark joy. Pornind de la ideea asta centrală, trebuie să faci măcar săptămânal, dacă nu chiar zilnic, ordine la tine pe birou. Ideal ar fi să nu ai nimic pe birou din ce nu folosești imediat. Să ai un spațiu dedicat, eventual, intrărilor și ieșirilor, între ghilimele, chiar dacă e vorba de documente sau obiecte, ca să știi exact unde le pui și de unde le iei când interacționezi cu ele. Să păstrezi o idee de ordine în mediul înconjurător în permanență, pentru ca ordinea asta să ți se reflecte și ție în mindset și practic să nu-ți atragă atenția de la lucrurile importante. Și în felul ăsta să fii atent sau atentă la lucrurile care contează cu adevărat. O regulă pe care eu o încalc acum e să nu prea ai cabluri la vedere, dar promit să o rezolv imediat ce rezolv problema UPS-ului fixat în partea de jos a biroului. Atunci voi face sigur niște cable management și decluttering maxim. Evident și curățenie e esențial. Praful și alte particule îți pot influența inclusiv starea de sănătate dacă ești alergic sau alergică. Deci ideal e să ștergi biroul cu ceva antistatic măcar o dată la câteva zile. Personalizează-ți spațiul și mediul de lucru. Adaugă lucruri care te motivează când le vezi sau când le experimentezi, care provoacă bucurie și poftă de viață. Pentru mine asta înseamnă accesorii audio. Mie îmi place să ascult muzică în boxe sau în căști în timp ce muncesc și în momentul în care sunt concentrat la ce fac. Deci când am focused work, prezența muzicii le spune și oamenilor din jur să nu mă deranjeze, fiindcă sunt în zona de maximă productivitate. Ca să păstrez fidelitatea maximă, am niște boxe de la JBL care sunt și RGB, deci păstrează și estetica restului biroului, care e plin de RGB-uri de la PC la LED-urile NZXT lipite pe spatele monitorului. Și mai încântat însă sunt de căștile Bose Quiet Comfort QC35, care pe lângă faptul că au o calitate a sunetului absolut excepțională, au și cel mai bun noise cancellation al oricărui produs pe care l-am testat până acum. Și unde mai pui că sunt și wireless. Au o baterie care ține cam 3-4 zile dacă le folosesc 4-5 ore pe zi. Deci între 15 și 20 de ore, cam așa. Sunt alți oameni care preferă postere motivaționale, poze cu familia și prietenii, plantele, care apropo
au un aport pozitiv foarte bun și dovedit pentru starea ta de spirit pozitivă atunci când efectiv le vezi pe birou. Și asta chiar dacă sunt de plastic. Alții preferă fidget spinnerele sau alte dispozitive similare. Nu în ultimul rând, e important să-ți optimizezi și setup-ul tehnic, așa încât să n-ai frustrări, stresuri, blocaje sau, în general, orice alt sentiment negativ față de uneltele pe care le folosești în fiecare zi. De la un PC sau un laptop bun, la monitoare de calitate, la conexiune la internet de cea mai înaltă viteză posibilă, la un webcam de care să nu-ți fie rușine și mai ales la update-uri de drivere și de software care să te protejeze atât pe partea de securitate cibernetică, cât și pe partea de stres al problemelor cu software-urile, de la crash-uri, la blue screen-uri și așa mai departe. Și fiindcă m-am întins cam mult în videoul ăsta, voi transforma subiectul într-o miniserie de 2 videouri. În următorul video pe tema asta vom vorbi despre ergonomia mentală, nu cea fizică, adică regulile și atitudinea necesare pentru a munci eficient de acasă și de fapt de oriunde. În videoul curent însă avem un giveaway de pornit. Ai câteva săptămâni la dispoziție să te înscrii, facem extragerea aleatorie fix înainte de Crăciun și câștigătorul va primi biroul cadou la început de ianuarie. Premiul este un birou ca al meu, reglabil pe înălțime, cu sistem electric și cu blat de 160 pe 80 de cm, oferit tot de prietenii de la Viva Facilities, prin site-ul birou-reglabil.ro, la singular. Deci birou-reglabil.ro, pe care îți reamintesc că ai 5% reducere folosind codul VIOREL5, afișat acum pe ecran. Ca să te înscrii și să fii eligibil sau eligibilă să câștigi, trebuie să faci toate lucrurile următoare. 1. Să-mi dai mie subscribe aici pe YouTube. E butonul roșu imediat de sub videoul curent. 2. Să intri pe Facebook și să dai like paginilor Viva Facilities și Birou Reglabil, pe care le ai acum pe ecran. 3. Să intri și pe Instagram și să dai și acolo follow paginilor Viva Facilities și Birou Reglabil, pe care le ai acum pe ecran. Și, foarte important, 4. Să intri pe pagina viorelmocanu.ro/viva și să completezi integral formularul de acolo, care îți va cere linkurile către profilurile tale de Facebook și de Instagram, ca să putem verifica faptul că ai dat follow, și îți va mai cere numele și un e-mail, ca să te poată contacta apoi prietenii de la Viva Facilities, să-ți dea detalii despre livrarea biroului și alte informații interesante. Așadar, îți urez mult succes și abia aștept să facem live-ul cu extragerea câștigătorilor cândva înainte de Crăciun, cel mai probabil pe 19 decembrie. Sper să ții cont de sfaturile mele ergonomice din seria asta. Dacă ți-a plăcut videoul, dă-mi un like și mai ales dă share familiei, prietenilor și colegilor tăi care știi că or să profite de pe urma sfaturilor de aici. Sau pur și simplu dacă vrei să se înscrie și la giveaway. Imediat ce va fi postat, al doilea și ultimul video din serie va fi chiar aici. Haide, clică, știu că vrei să muncești eficient la birou.